Bună ziua, fecioarele mele frumoase, bine ați venit, dragii mei. Astăzi vom face o etalare bonus cu mesaje în plus pentru voi, mesaje bonus. Da, pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în fecioară. Aceste etalări bonus le făceam înainte special pentru membrii acestui canal, dar am decis să nu mai postez doar pentru membrii, ci voi posta public pentru toată lumea, pentru că acele etalări ieșau foarte încărcate de mesaje semnificative, aș spune eu, și am hotărât ca toată lumea să aibă acces la ele. Nu voi renunța la secțiunea membrii, o voi lăsa deschisă cu acel minim preț pentru cei care aveți plăcerea să susțineți acest canal, dar vreau să țineți cont că nu voi mai posta acolo, ci voi face publice toate etalările. Da? Aceste etalări nu cred că le voi putea face în fiecare lună, așadar nu mi le cereți. De data asta am avut disponibilitate, fiind la jumătatea lui august, nu am vrut încă să încep etalările pentru septembrie și zic hai să mai vin cu câte ceva pentru voi. Așadar, dacă nu am timp, nu voi face. Ok, avem 3 seturi de oracol aici și un set de cărți de tarot care conține mesaje și vom scoate câte 3 cărți din fiecare set. Da? Începem cu acest minunat oracol, pentru că n-am cum altfel, îl iubesc tare mult. Să vedem pentru fecioare ce mesaje bonus mai există pentru momentul în care voi veți vedea acest video. În tarot nu există timpul, vreau să încercăm să rămânem cu această informație. Nu contează că acest video îl puteți vedea peste 2 luni, pot fi la fel de valabile pentru voi mesajele. Așadar, Soare, Luna, Ascendent sau Venus în Fecioară, mesaje bonus pentru voi, dragii mei. Iartă-te, nu știu dacă e vorba neapărat că tu trebuie să-ți ierți ceva, un comportament, o decizie, nu știu, un lucru pe care poate nu l-ai făcut cum trebuie cândva. Autovalorare, e foarte interesant aici, ca și cum aceste 2 mesaje se leagă între ele și spun iartă-te că nu te-ai iubit mai mult, dar ar fi ok să începi să te valorezi pe tine mult mai mult de acum înainte, da? Și vinovăție, nu te mai simți vinovat sau nu te mai învinovăți, critica. Atenție, aici ești cu degetele îndreptate spre tine. Ori pentru unii dintre voi acest mesaj ar putea să vină din exterior, adică să existe persoane în jurul tău care te arată cu degetul și ție ți se spune să pui mâna să te uite-te un pic la tine, pentru că tu nu ai de ce să accepti ca cineva să te arată cu degetul indiferent ce ai făcut. Acum hai să nu fim, nu știu, să mergem, să ieșim din context, pentru că aici nu vorbesc că dacă tu, nu știu, ți-ai bătut joc o viață întreagă de cineva, da? Ca să ne înțelegem. Și lumea te critică. Eu nu-ți spun aici, tu pune-te în valoare și fă pe zmeu și să nu te intereseze ce cel meu. Nu, aici e vorba despre conștiință, da? Deci dacă tu știi că ai făcut ceva de care lumea ar putea să profite, să te arate cu degetul, iartă-te sau încearcă să repari într-un fel sau altul sau să nu mai faci pe viitor. Dar aici e vorba despre uite-te că indiferent că facem rău cândva cuiva, dacă noi ne simțim vinovați și încercăm să reparăm sau încercăm să nu mai facem pe viitor și să ne concentrăm pe noi și să înțelegem că suntem oameni și că fiecare dintre noi greșim și că indiferent de greșeala pe care am făcut-o, autovalorarea înseamnă chiar dacă am greșit, am și eu ceva bun înăuntru meu. Trebuie să găsești acel ceva bun înăuntrul tău, da? Deci autovalorare asta înseamnă. Caută-ți valoarea și pune-o
în evidență. Nu te mai critica, nu te mai uita în gura lumii care te critică, încearcă să te ierți în cazul în care, sau cel puțin să nu mai repeți aceeași greșeală în cazul în care, într-adevăr, aici vorbim despre persoane care au greșit într-un fel sau altul față de alții sau față de ei înșiși, pentru că poate tu ți-ai bătut joc de tine, tu nu te-ai valorat pe tine, da? Tu nu ți-ai pus niciodată problema să te uiți la tine și să zici, băi, asta e puțin, că uite, sunt și eu un om, am și eu calități, am și eu defecte, hai să văd cum fac să ajung să-mi iubesc și acele calități și acele defecte, da? Ca să nu mai ajung eu să mă simt întotdeauna vinovat, să nu mai ajung eu să spună lumea vorbe despre mine sau să fac lucruri, da, pentru alții, doar ca să nu fiu arătat cu degetul. Atenție, da? Mesajele sunt complexe, sunt variate, fiecare cu mesajul care îi se potrivește, pentru că nu are cum să fie pentru toată lumea același mesaj. Aici avem încredere. Este vorba despre a începe să ai încredere, mai multă încredere în tine. Da? De aia mesajul de autovalorare, să te valorezi mult mai mult pe tine, să te respecti pe tine ca persoană, are legătură cu creșterea încrederii în tine. Fără să ajungi, da, să nu te mai intereseze să mergi cu rușine sau cu capul în jos pe stradă. Aici eu simt o chestie de genul ăsta pentru unii dintre voi. Nu știu care dintre voi vă simțiți rușinați, pentru că nu știu dacă e vorba neapărat de vinovăție sau de critică, ci este vorba despre rușine. Nu fac anumite lucruri pe care poate în mine palpită ceva așa, nu? Am niște dorințe, vreau să simt cumva altceva, vreau să fiu și eu respectat, valorat ca persoană, dar nu o fac pentru că mi-e rușine, nu spun, nu. Stau așa cu minte și uite cu fața asta plângăcioasă, inocentă. Și nu, aici este vorba despre tine. Tu trebuie să faci o muncă în care să te întâi să găsești acele lucruri care, după cum am spus, se zbat în tine, palpită în tine, da? Poate sunt trăiri pe care tu vrei, poate nu le-ai trăit niciodată, sunt anumite lucruri pe care tu nu le-ai trăit niciodată, vrei să le trăiești, dar ți este rușine să recunoști chiar și față de tine, da? Aici trebuie un pic să fiți selectivi cu mesajele, pentru că sunt sau vin așa cum vin. Nu știu despre ce e vorba în totalitate, pentru că vreau să rămână la mesaje generale. Pentru fiecare dintre voi poate fi diferit. Unii dintre voi puteți rezona cu ele pe planul personal, material, emoțional sau de iubire, da? Dar totul duce la a crește încrederea în tine, în propria persoană. Fără să te mai uiți dacă cineva, să-ți mai fie rușine sau dacă cineva te critică pentru ceea ce tu simți sau ceea ce tu vrei să trăiești. Hai să vedem alte mesaje de la acest minunat oracol. Oracolul cu mesaje de vindecare, nu neapărat vorbim doar despre sănătate în acest oracol, are mesaje foarte variate, să spunem așa. Poate vorbi despre vindecarea sufletească, nu neapărat trupească, da? Emoțională. Hai să vedem. 3 mesaje bonus pentru fecioare. Apreciază totul în jurul tău. Foarte interesant. Această persoană are un wow așa, probabil, pare a fi un wow. Și e ca și cum are grijă de wow-ul ăla. Cine apreciază un wow în ziua de azi? Nimeni. Deci e ca și cum trebuie să apreciezi tot ce ai în viața ta. Și mesajul spune așa. O afirmație, avem o afirmație pentru voi, dragii mei, o mantră. Faceți aici
mantre în această perioadă când vedeți acest video. Viața mea este perfectă. Fără îndoială sau fără să ai îndoieli, nici speranțe sau așteptări, apreciază toate lucrurile și toate persoanele care fac parte din viața ta. Obiectivul tău este să înveți că felul în care pui în mișcare anumite lucruri pe care vrei să le schimbi în viața ta, înseamnă să binecuvântezi și să te simți recunoscător, inclusiv pentru lucrurile dificile care ți se întâmplă sau evenimentele dificile cu care te confrunți. Deci aici vorbim despre, indiferent prin ce etapă a vieții tale treci în momentul de față, binecuvântează acele evenimente, fii recunoscător că este inclusiv complicat, dar afirmă cu tărie că viața ta este perfectă, că totul este cumva spre binele tău. Wow! Foarte interesant mesaj, nu? Lasă-te în mâna divinității, spune acest mesaj. Am mai ieșit la o zodie, nu știu dacă la Taur, nu știu dacă aveți de-a face cu un Taur, cred că la Taur, nu sunt sigură. Identifică o frică pe care ai nevoie să o lași în mâna divinității într-o manieră necondiționată, da? E ca și cum, Doamne, ia problema asta cu care mă confrunt, că nu pot să-i fac față, da? Frica pe care o ai, poate rușinea, dă-i-o divinității, spune-i să te elibereze, da? Afirmă că viața ta este perfectă în ciuda fricilor pe care le ai. Această mantră sau această rugăciune, da? Îți poate schimba viața cu adevărat dacă tu faci efortul să lași în mâna divinității acea frică sau acea rușine. Probabil că viața ta se va schimba. Dar eu insist, rămâi și pe această afirmație. Viața mea este perfectă, așa cum este ea în momentul de față. Obiectivul tău este să îți eliberezi sufletul de încărcătura fricilor. Foarte concentrate mesajele în același loc. Fii conștient de conflicte, următorul mesaj pentru tine. E ca un fel de 5 de bâte ăsta, două persoane care trag de un capăt al funiei. Spune o persoană, spune numele acelei persoane cu care ești în conflict. Pentru unii dintre voi aveți conflict, sunteți într-un conflict cu o persoană. Scrie o descriere, da, e ciudată traducerea, dar e ca și cum să pui pe hârtie o descriere complexă, destul de, hai să spunem așa, ca la carte, cum știi tu, ca o bună fecioară, da? A naturii acelei lupte, de ce vă luptați? Pune pe hârtie motivul pentru care voi sunteți în luptă în momentul de față, fără să arăți cu degetul, fără să învinovățești nici pe tine, nici pe cealaltă persoană. Descrie doar ceea ce este al tău, da? Nu arăta cu degetul către celălalt. Tu spune partea ta de funie, de ce tragi tu de funia, care este, din punctul tău de vedere, conflictul. Obiectivul tău este să fii conștient că cel care rămâne într-un conflict
alege să rămână într-un conflict. Deci, e ca și cum în momentul în care tu conștientizezi că dacă dai drumul la această funie, nu va mai exista un conflict între voi doi. E ceva la care ții, tu ții la ceva, celălalt ține la ceva, fiecare trage pe turta lui cumva. Foarte interesant. Pune numele acelei persoane cu care menții un conflict sau cu care ești într-un conflict. Scrie foarte amănunțit natura acelui conflict fără să arăți cu degetul. Spune doar ceea ce doar partea ta, să zicem. Nu arăta cu degetul către celălalt că din cauza ta suntem într-un conflict. Da? Aici e vorba și despre, uite-te la întotdeauna. Mie îmi plac, în limba română avem așa niște proverbe foarte interesante. Vedem gunoiul din ochiul celuilalt, dar nu vedem bârna din ochiul nostru. Aici este vorba despre asta, dragii mei, îmi pare rău. Da? Și aici din nou avem mesajul cu iartă-te. Fiți atenți, pentru că unii dintre voi probabil că într-adevăr duceți aici un conflict sau sunteți într-un conflict deschis cu cineva de destul de mult timp cu care niciunul dintre voi nu vrea să lase armele jos. Niciunul dintre voi nu vrea să renunțe la ceva. Și aici ori tu ai ajuns să te simți vinovat pentru că tragi pe turta ta, ori celălalt te învinovățește că ești un profitor. Aici poate să fie, wow, foarte extensă etalarea și mesajele. Dar aici este vorba tot despre a te ierta. Identifică o arie a vieții tale în care ești supărat cu tine însuți sau în care încă trebuie să te ierți pentru ceva ce ai făcut. Deci aici este vorba despre ceva ce tu ai făcut, dragă fecioară. Iartă-te odată, treci peste. Pentru a te vindeca trebuie să te ierți pe tine și pe ceilalți. Obiectivul tău este să te iubești suficient pentru a te însănătoși. Autovalorare. Deci, nu știu, voi cei care vă simțiți cu musca pe căciulă pentru ceva anume ce ați făcut, nu vă mai criticați, nu vă mai rușinați, încercați pur și simplu să treceți peste și să începeți să apreciați tot ceea ce aveți în ziua de astăzi și toate obstacolele și problemele cu care vă confruntați, ca și cum sunt binevenite, pentru că tu trebuie să înveți ceva în această viață. Trebuie să înveți să ai încredere în tine. Nu știu de ce îmi vin așa mesajele. Hai să vedem despre iubire sau pentru iubire, în zona iubirii. Ce mesaje extra mai avem pentru voi, da? Ce mesaje bonus mai sunt pentru fecioare pe plan sentimental. Foarte interesant aici. Nu știu dacă, dar nu o să mă satur niciodată să spun că iubesc tarotul. Iubește-te pe tine însuți, spune acest mesaj. Iubește-te întâi pe tine, da? Respectându-te pe tine însuți, devii din ce în ce mai atractiv. Aici avem autovalorare, deci de aia spun că iubesc tarotul, pentru că eu pregătesc cărțile dinainte, la fiecare zodie, de fiecare dată înainte să intru în direct aici cu voi, da, să înregistrez. Le amestec și de față cu voi, deci când mesajul este foarte, hai să spunem așa, este nevoie să fie auzit, iese în nenumărate rânduri. Începe să te iubești pe tine întâi. Înșelătorie aici avem. Și spune că în această relație unul dintre cei doi poartă masca înșelătoriei. Poate unii dintre voi trăiți într-o relație în care ați fost trădați sau poate voi ați trădat, de ce nu? Se poate oricând să vorbim și viceversa. Acum,
Voi știți care dintre voi doi a fost cel care a fost nesincer. Acum, dragii mei, înșelătoria, aici nu vorbim doar despre faptul că, vezi, Doamne, te-a înșelat. Putem să vorbim de tot felul de măști într-o relație. Masca manipulatorului, masca, nu știu, masca, eu mă păcălesc singur, rămân într-o relație în care știu, domne, că nu e ok, dar eu mă păcălesc aici, da? Mă mint singur. Pentru că probabil nu mă valorez pe mine, nu mă respect pe mine atât de mult încât să plec de acolo. Și trăiesc într-o relație de minciună, poate fi și asta, da? Și avem lună de miere, foarte interesant. Zice să apreciezi sau, mă rog, să îți încerci să-ți iei câteva zile de vacanță lângă partenerul de viață. Dacă ai un partener de viață, dacă ești singur, învață să te iubești pe tine însuți, nu te mai păcăli singur sau nu mai intra în relații în care tu ești așa legat la ochi. Îmi este foarte greu să cred că fecioarele intră în relații legați la ochi. Nu cred. Fecioara este una dintre cele mai pragmatice energii, inclusiv în ale iubirii. Fecioara nu intră cu oricine într-o relație. Bineînțeles, nu există o energie autentică, doar energia de fecioară. Vorbim despre alte influențe de pe harta ta natală, dacă tu intri într-o relație legat la ochi. Da? Dar aici este vorba despre asta. Dacă ești singur, învață să te iubești pe tine, să te valorezi, ca să nu mai intri legat la ochi într-o relație. Și poate că aici ne vorbește despre vacanță. Duceți-vă într-o vacanță, indiferent că sunteți într-o relație sau nu. Luați-vă câteva zile libere pentru a vă relaxa, îmi vine să zic. Dacă sunteți într-o relație în care a existat, nu știu, a treia persoană, de exemplu, aici ce ne spun aceste cărți este să începi să te valorezi, să te pui tu în valoare. Respectă-te ca celălalt să te respecte și să nu te mai înșele. Nu are rost să stai așa cu degetul tot timpul și să-i scoți ochii. Ești un nesimțit, mai înșelat sau nu știu, nesimțită, nu știu, habar n-am. Nu e vorba despre asta. E vorba despre, domne, aici avem luna de miere. Dacă noi ne-am dedicat mai mult timp unul celuilalt, cine vrea să înșele dacă are o viață frumoasă lângă partener? Nimeni. Așadar, hai să ne uităm fiecare cu gunoaiele din ochiul lui, da, așa pe românește, și să punem mâna, domne, să facem treabă. Dacă mai rămânem în relația asta, dacă nu, tu alegi. Ce vrei să faci? Să trăiești în continuare legat la ochi? Vrei să rămâi în continuare într-o relație în care, dacă aici niciunul dintre voi, da, nu face nimic pentru o relație, normal că n-are unde să ducă relația asta decât la tu înșeli pe o parte, ălălaltul pe o parte și gata, suntem, ia uite, într-o relație, ce să-ți povestesc. Hai să încercăm să înțelegem despre ce vorba când vorbim despre relații, că întotdeauna dormim așa în papuci și zicem, m-am măritat, m-am însurat, na, e cam gata, nu mai avem altceva de făcut în relație. Stăm să treacă ani așa, să ajungem la bătrânețe, cum o fi cu relația, nu are importanță. Nu e despre asta, dragii mei. Acum depinde pentru fiecare dintre noi de ce ne mărităm. Care e motivul pentru care te măriți? Că dacă știi că te măriți din iubire, știi că trebuie să faci treabă în relație. Nu poți să stai să treacă vremea pe lângă tine. Dacă te iubești, dacă intri în relații din alte interese, deja aici fiecare să-și asume povestea. Dar cam despre asta este vorba, da? Hai să vedem încă 3 mesaje de la acest minunat tarot. Da.
Cavalerul de pământ avem aici. Organizat, responsabil și solitar. Foarte interesante mesaje. Atât Ești atât de organizat, de responsabil și de singuratic. Și aș mai adăuga serios, pentru că, vorbim despre fecioare. Când vorbim despre fecioare, trebuie să conștientizăm care este energia unei fecioare, în general. Dacă pentru tine doar asta este important, ar trebui să te gândești un pic mai mult. Nu e doar asta. Tu poți, energia ta poate să fie centrată doar pe material, energia ta poate fi centrată pe a fi responsabil, pe a fi corect, pe a fi, nu știu, organizat, dar această, hai să spunem așa, energie atât de bine și de bună și de corectă și de organizată plictisește. Cavalerul de monede este o energie plictisitoare, în care, domne, nu e nimic, e așa, plafon tot, nu se mișcă, Cavalerul de monede nu se mișcă, e singurul din tarot care stă pe loc. N-ai cum să funcționezi toată viața la fel. Este vorba despre a evolua. Ieși din această energie doar organizată și serioasă, mai fă și altceva. Pentru că devii sau vei fi un singuratic. Dacă tu asta vrei, să trăiești singur, atunci e ok. Nimeni n-are ce să zică. Dar dacă tu vrei altceva în viața ta, dacă tu vrei o relație, dacă tu vrei să simți că ai trăit, când ajungi la 80 de ani, să zici, băi, oare mă uit în urmă așa, eu mereu îmi pun întrebări de genul ăsta, am o problemă și o mentală și mă gândesc, când ajunge la 70-80 de ani și mă uit în urmă, o să fiu mulțumită de viața pe care am trăit-o? Întreabă-te același lucru, pentru că ești prea serios, prea organizat, și ar putea să existe pentru unii dintre voi pericolul să rămâneți singuri, să fiți părăsiți, dacă vreți, de toată lumea, pentru că sunteți prea așa, pluf. Nu ai, domne, mai multă energie în tine, fă ceva. Îmi pare rău, dragii mei, eu vă dau voi să mă înjurați, nu am niciun fel de problemă, 7 de pământ. E nou cu monedele aici la voi. 7 de monede este o carte de investiții. Investiții, evaluare și răbdare. E ca și cum se spune, investește în tine, analizează-te un pic, pentru că dacă ești genul de persoană așa care, uite, stă asta așa cu moneda asta în brațe și are o privire tristă, ea se uită așa în pământ, ea nu se vede fericită. Dar nici nu renunță la moneda aia, nici nu face mai mult, nici nu face un alt pas. Da? Și aici este vorba despre a investi. Analizează-te, pentru că 7 de monede e o carte de analiză. Tu nu poți să ai așteptări de la alții. În primul trebuie să avem așteptări de la noi. Dacă eu mă analizez și mă văd pe mine că stă așa, nu-mi place ce văd în viața mea, dar nici n-am zvâcul ăla să fac mai mult, 7 de monede spune investește în tine, ca să înveți să faci mai mult, să înveți să fii altcumva, că tu nu ești doar pământ. Vreau să rămână foarte clar. Când voi începe să vorbesc despre astrologie, veți înțelege de ce vă bat la cap atâta. Și nu doar pe voi, Doamne ferește, eu aici pe toată lumea scot la tablă, cumva. Bine, nu eu, cărțile săracele. Dar eu le pun în cuvinte, așa, și eu mi-au înjurăturile. Dar aici este vorba despre asta, evaluează-te, investește în tine ca să crești un pic mai mult, să nu rămâi doar așa pe loc și să ai răbdare cu tine. Trebuie să ai răbdare cu tine, încet, încet. Fecioara are răbdare. Dar ideea este să faci ceva. Și pajul de aer.
pajul de spade, care din nou vine cu același element de învățare, de practică, nu de practică, de informații și de curiozitate. Avem adevăr, analiză și sinceritate. Da? Analiză din nou, sinceritate față de tine și pune-te și caută informații, pentru că spadele sunt informații, caută informații despre cum poți tu să fii, cum poți tu să investești în tine în așa fel încât să devii din ce în ce mai încrezător în această viață, să te pui în valoare, să te iubești și să crești, să nu stagnezi, pentru că aici ești plafonat. Fă ceva. Toate cărțile ne spun că e momentul să începi să faci ceva. Mai mult. Nu-ți servește cu nimic să stai să te învinovățești. Să zici, da, păi da, eu uite că din cauza mea, nu știu, m-a înșelat, dacă aici vorbim despre... Cu ce te umple pe tine auto-învinovățirea? Cu nimic. Te duce din nou în același punct în care te uiți la tine și zici, nu-mi place ce văd, dar nu știu ce să fac. Uite, învață, că găsești informații acum. Doamne ferește câtă informație e, că nici nu mai știu ce să facem cu ea. Da? Cam asta e, dragile mele fecioare, nu mai am altceva pentru voi. Vă pup. Eu știți că vă iubesc pe voi și pe toată lumea, iubesc lumea în general, umanitatea o iubesc. Și dacă rolul meu e ăsta, să scot la tablă pe toată lumea, o voi face, nu pentru că face mie plăcere, ci pentru că este pentru binele nostru. Apreciază tot ce vine către tine. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.